să impună anumite interdicții copilului. Aici există două variante. Ori se explică logic și frumos celui mic de ce nu ar trebui să facă un anumit lucru, ori se trântește în față stupidul, nu ai voie, pentru că așa spun eu. Dar am fost și noi copii și știm perfect cât de mult ascultam de sfaturile părinților. Adică dacă Gigel de la Scara C fumează de la 12 ani, să nu trag și eu un fum? Sau să nu împart o bere cu Petrică dintr-a 6-a B? Ce ne facem? Mai ales că acum tentațiile sunt din ce în ce mai mari decât pe vremea noastră. Să învățăm de la canadieni. Așa au făcut un experiment inedit pe niște puști de școală generală și a valorat mai mult decât 100 de predici parentale. În doar 10 minute, copiii s-au transformat din elevi de școală generală în bunici. În fața oglinzii au descoperit cât de periculoase pot fi efectele fumatului și ale expunerii excesive la soare. They're actually good makeup artists, but every as they go along, they're saying this is what's going to happen if you're in the sun, or this is what's going to happen if you smoke too much. Și dacă tot au aflat cum poți îmbătrâni înainte de vreme, cei mici și-au colorat și părul ca să pară grizonați și să fie asortați cu ridurile de pe chip. Este imposibil să nu cunoașteți măcar un cuplu